Vă prezentăm foarfeca pentru fir model S de la Energofish. Este o foarfecă deosebit de ușor de folosit, grație unui arc interior care desparte lamelele de tăiere, tăierea efectuându-se printr-o simplă mișcare. Caracteristicile tehnice ale foarfecii pentru fir model S sunt următoarele. Foarfeca are o lungime de 13 cm, lamelele de tăiere din metal rezistent la coroziune au o lungime de 5,2 cm, iar suprafața de tăiere are 3 cm lungime. Mânerele foarfecii pentru fire model S sunt din plastic, după cum se vede, o caracteristică importantă fiind aceea că cele două puncte de priză pentru atunci când tăiem sunt dotate cu striuri, niște zimți care asigură o priză foarte bună chiar și atunci când avem mâinile ude sau pe timp de ploaie. De asemenea, culoarea mânerelor din plastic este verde fluorescent, după cum se vede, un element deosebit de avantajos pentru că o putem găsi foarte ușor în caz că o pierdem în iarbă sau în alte locuri pe malul apei. Să mai adăugăm că foarfeca este dotată cu un ochet de prindere cu care o putem atașa la dispozitivul extensibil de prindere, la buzunar, fie la vesta de pescuit. Așa cum aminteam la început, foarfeca pentru fire model S de la Energotim poate fi folosită atât pentru tăierea firelor monofilament de diferite diametre, de exemplu cum este acest 0,30, sau fire de diametru mai mare, cum ar fi cele peste 0,40, 0,50, un fir pentru somn, și de asemenea pentru firele textile avem aici un fir galben fluorescent, o simplă tăiere și firul este tăiat. Încă o dată, foarfeca pentru fire model S de la Energotim.